Bună seara, oameni buni! Bine v-am găsit la o nouă emisiune Perfectul Simplu, transmisă în direct de aici, din studioul Olt TV. Se întâmplă lucruri mai mult sau mai puțin așteptate pe scena politică, dar nu cu politica am să vă agasez, am să vă enervez, am să vă plictisesc în această seară, pentru că probabil sunteți sătui, deși de politicieni aparține viața noastră în mare măsură de deciziile lor. Le vom discuta cu alte ocazii. Am ales în această seară o temă care cu siguranță vă va trezi interesul, pentru că și de acest lucru depinde viața noastră. Este în puterea noastră să decidem ce alegem, liberul arbitru. Alegem binele sau răul, sau nu reușim să facem diferența dintre bine și rău. Și dacă noi singuri nu reușim să facem diferența dintre bine și rău, cred că ar fi foarte bine să ne înconjurăm de oamenii care ne pot da cele mai bune sfaturi, să alegem locurile care ne pot încărca de energie pozitivă și care ne pot povățui. La fel, dacă noi alegem să ascultăm aceste sfaturi, aceste povețe, depinde tot de noi. În seara aceasta discutăm despre postul mare, postul Sfintelor Paști. Și așa cum vedeți și pe ecranele televizoarelor dumneavoastră, titlul este incitant. Să postim de păcate. Eu vă sfătuiesc să rămâneți pe Olt TV la emisiunea Perfectul Simplu și să-i ascultați și să-i vedeți pe invitații din această seară. În stânga mea, Părintele Ioan Rădoi, protopop la Slatina. Bine ați venit, Părinte, vă mulțumesc pentru că ați acceptat această invitație, de fapt pentru că ați avut această minunată idee și împreună am pus la cale această discuție. Telespectatorii vor vedea pe parcursul emisiunii despre ce este vorba. Și tot alături de noi în această seară este Părintele Bogdan Peptușel, preot la parohia Sfântul Nicolae Coastă. Bine v-am găsit, Doamne ajută! Bine ați venit, Doamne ajută! Haideți să intrăm direct în subiect, pentru că emisiunea durează 50 de minute și cu siguranță nu o să reușim în acest timp scurt să discutăm despre lucruri care vin de demult, care, iată, suntem și noi curioși să vedem cum au rezistat atâta timp, cu toate întâmplările petrecute de-a lungul istoriei, și cu siguranță vor continua. Spun eu, iată, un om plin de păcate, vor continua, nu știu, și nici măcar dumneavoastră nu știți dacă aceste lucruri, dumneavoastră care aveți har, pentru că ați fost dăruiți, ați ales această cale și despre acest dar cu care dumneavoastră ați fost hrăziți, o să discutăm altă dată, pentru că eu v-am propus și alte teme, să discutăm despre Sfintele Taine. Dacă sunt Sfinte Taine, putem să discutăm despre ele? Sigur, sigur că da. Nu este nicio problemă? Sigur că da, sigur. Au fost descoperite de Mântuitorul nostru Iisus Hristos, așa că sunt, chiar dacă sunt taine, pentru că în esența lor sunt taine, iar lucrarea lor este tainică, lucrarea Harului Dumnezeu, cu toate astea ni sunt dăruite nouă, prin preoți, chiar dacă și preoții sunt păcătoși, prin preoți dăruite oamenilor ca să se mântuiască, să ajungă în rai. Sigur. Suntem în plin post de 10 zile, dacă nu mă înșel. De fapt, am intrat cu o săptămână înainte. Sigur, prin săptămâna postul brânzei, cum se spune. Adică da? Cea de lapte brânză, o mai puțin carne. Și am intrat în postul mare de ziua înfricoșatei judecăți, sau eu greșesc? Sigur. Ne bucurăm foarte tare pentru invitație.
Bună seara, salut și eu pe dumneavoastră și telespectatorii dumneavoastră. Ne bucurăm și pentru aceste emisiuni că prin cadrul acestor emisiuni putem cumva să aducem Cuvântul lui Dumnezeu în fața oamenilor, pentru că oamenii au nevoie de Cuvântul lui Dumnezeu, mai ales în aceste vremuri de criză, de tranziție, de tulburare sufletească. Eu cred că tot timpul oamenii au nevoie de Dumnezeu. Sau așa este, dar Dumnezeu. Atunci când omul este puțin tulburat, când este puțin întristat, când este cumva așa neliniștit și nesigur, caută mai repede ajutorul lui Dumnezeu. Tocmai asta este problema, pentru că de obicei și mie mi s-a întâmplat acest lucru. Când mi se întâmplă ceva foarte, foarte rău, atunci mă duc într-un loc unde pot să mă rog, și când problema se rezolvă, uit de asta. Și așa fac și copiii noștri. Da. Așa fac și copiii noștri atunci când încerci cumva așa să încuminți o perioadă, după care uită și ea zburdă. Așa suntem și noi, suntem copiii lui Dumnezeu. De aceea Dumnezeu ne rabdă și are răbdare, este un părinte iubitor, un părinte desăvârșit și are răbdare cu noi. Tocmai pentru că facem și prostii, tocmai pentru că suntem în lumea aceasta ca pe o mare învolburată, ne-a rânduit și posturile. Și tocmai pentru că emisiunea despre post ne-a rânduit posturile tocmai ca să ne liniștim, tocmai ca să ne întoarcem către El, să ne regăsim pe noi și să-L regăsim pe Dumnezeu. De fapt, când a apărut postul? Păi, am putea spune că a apărut odată cu omul. Dacă putem spune de post, când a apărut atunci în Rai. Dumnezeu l-a făcut pe om, i-a dat să stăpânească pământul și de fapt tot universul ăsta material, l-a pus stăpân peste toate, dar ca libertatea să nu fie așa fără margini, că de fapt libertatea fără margini înseamnă haos, înseamnă anarhie. I-a dat și o poruncă, să țină post. Să spune, din toți pomii raiului te poți atinge, numai din pomul cunoașterii binelui și rău să nu te atingi, că atunci vei muri negreșit. I-a dat post, ca prin post să se vadă ascultarea lui, să se vadă dragostea lui față de Dumnezeu. Și știm mai departe încălcarea acestei porunci apostolului ce a însemnat. A însemnat suferință, a însemnat păcat, boală, depărtarea de harul lui Dumnezeu și așa mai departe. Decăderea omului. În așa fel încât a fost nevoie ca Fiul lui Dumnezeu, Cuvântul Dumnezeu, să se întrupeze, să ia trup omenesc din Fecioara Maria, să ia toate păcatele noastre și prin jertfa pe cruce să ne restabilească iar legătura cu Dumnezeu. Și de asta a lăsat și postul. Spuneam de post, postul a fost rânduit și prin Moise și prin Vechiul Testament. Post a ținut Mântuitorul. Ne-a dat exemplu. A ținut 40 de zile și 40 de nopți. A ținut post. Și ne-a arătat prin exemplul său personal. Știm mai departe în Noul Testament că spune la un moment dat când tatăl acela vine foarte îndurerat, se duce prima dată la ucenici să-i vindece copilul. Spune că atunci când îl apuca un duh necurat, copilul acela se arunca în foc, în apă, își făcea rău, putea să moară oricând, făcea spume la gură și spune că s-a rugat de ucenici să-l vindece, nu au putut nici ucenicii. Vine Mântuitorul cu puterea sa dumnezească, îl vindecă, după care ucenicii rușinați așa ca și noi copii, vine, îl trage de mânecă pe Mântuitorul: Doamne, noi de ce n-am putut să-l vindecăm? Cumva, că de ce ne-am făcut de râs? Și spune Mântuitorul: acest soi de diavoli, de dragi, se scot numai cu post și cu rugăciune. Însuși Mântuitorul ne îndeamnă. Asta e o veste bună, iată, sigur, că avem o portiță. Da, și postul, alături de rugăciune, uite, depărtează, lupți împotriva, sunt arme împotriva diavolului. Totodată spune Mântuitorul, îi îndeamnă pe creștini, că atunci când țin post să nu fie ca și fariseii care se lăudau că țin post. Vă aduceți aminte vameșul acela, fariseul acela când se duce în templu și bătându-se în piept spune: Doamne, îți mulțumesc că nu fac păcate, ca acest vameș, că postesc de 2 ori pe săptămână și așa mai departe. Spune Mântuitorul la ucenici și la creștini, spune: voi când țineți post, să nu vă smoliți fețele, să nu vă arătați în piețe, să vadă lumea că țineți păciți. Fața curată, în odaia cea mai dinăuntru, postiți și Dumnezeu, văzând aceasta, vă va răsplăti vouă. Uitați, postul înseamnă răsplătire de la Dumnezeu. Și atunci... Enoriașii dumneavoastră, Părinte Peptușel,
vă întreabă, în afară de slujba normală, vin acolo la biserică, se desfășoară slujba normală. Discută cu dumneavoastră, vă adresează aceste întrebări și pentru că discutăm despre post. Eu sunt convinsă că aveți parte de multe întrebări la care dați răspunsuri. Despre post v-a adresat cineva vreodată o întrebare, eu știu, să-i dați mai multe amănunte despre binefacerile postului sau despre dezlegările postului? Sigur, noi discutăm mereu despre temele duhovnicești, nu numai duminica, ci și după alte slujbe avem cateheze în fiecare săptămână. Chiar și în seara aceasta, înainte să venim aici, am avut cateheze și am vorbit despre Sfânta Liturghie. Discutăm, bineînțeles, despre post, arătând roadele postului, arătând că postul, cum spunea Părintele, nu este nu are un sens în sine însuși, ci este o lucrare. Postul trebuie să ducă către o stare. De precizat la prima poruncă, știți, la pomul din Rai, despre care a pomenit Părintele mai devreme, Sfântul Maxim Mărturisitorul spune că acel pom al cunoștinței bine și a răului nu era un pom pur și simplu, ci era un mod de raportare a omului la lume. A ales omul atunci să fie fericit fără Dumnezeu, pe o cale străină de Dumnezeu. De aceea, cumva, postul nu este neapărat numai o dietă, o reținere de la anumite alimente, ci este o redirecționare către Dumnezeu, cumva, către adevăratul nostru sens. Ne abținem de la bucuria materiei, de la bucuria alimentelor, pentru a ne bucura din Dumnezeu, pentru a redobândi Duhul Sfânt, pe care l-am pierdut atunci la început, prin această cale pe care am ales-o de bunăvoie. Dar când spunem, chiar când pronunțăm simplu cuvântul post, aproape toți ne gândim doar la alimente. Da, pentru că partea văzută a postului, aspectul văzut al postului este postul trupului, adică de a pentru că este nevoia zilnică de a te hrăni. Da, de a te opri de la a mânca anumite alimente de origine animală. Și aspectul ăsta trupesc nu poate să fie fără aspectul sufletesc. A te opri de la păcate, de la patimi, a-ți curăți gândurile, simțământele, de a urca duhovnicește către Dumnezeu. Și atunci postul are un aspect trupesc, abținerea de la alimentele de dulce, cum spunem noi, adică de origine animală, cu proteină animală, și abținerea de la păcate și de la răutăți și creștere spirituală. Putem spune așa de post un pic, cel puțin de cel de alimente, că în principal nu se mănâncă alimente de origine animală, cum spuneam. Perioadele de post sunt 4 posturi mari pe an, cel mai aspru, în cinstea patimilor Mântuitorului și răstignirii sale, este postul acesta al Paștelui de 40 de zile. După aceea avem postul Sfinților Apostoli Petru și Pavel, în luna iunie, spre sfârșitul lunii iunie, în cinstea Sfinților Apostoli, e un post puțin mai ușor. După aceea avem un post de 2 săptămâni, postul în cinstea dormirii Maicii Domnului între 1 și 15 august și evident postul Crăciunului în cinstea nașterii Mântuitorului nostru Iisus Hristos. Aceste posturi mari, după care avem zile de post, avem zilele obișnuite săptămânale, miercurea și vinerea. Miercurea, pentru că miercuri l-a vândut Iuda pe Mântuitorul pentru 30 de arginți. Ați anticipat întrebarea Sigur. mea. Și vinerea, pentru că vinerea a fost răstignit Mântuitor. De asta ținem post, adică miercurea și vinerea. Rost, nu? Totul are o explicație. Sigur, da. Este o jertfă a noastră adusă lui Dumnezeu, ne abținem de la ceva bun, ne abținem de la plăceri lumești, ne abținem de la lucrurile acestea pentru Dumnezeu. Ne jertfim pentru Dumnezeu. Ca Dumnezeu să ne dea voință, să ne dea putere, să ne dea harul Său. Și spuneam, în afară de miercuri și vineri, cu excepția celor însemnate în calendarele ortodoxe cu harți, atunci când este un eveniment și o dezlegare, mai sunt în ajunul Bobotezii pe 5 ianuarie, este zi de post aspru chiar. După aceea, ce înseamnă post aspru? În mod normal, pentru cei care sunt în putere, adică sănătoși, nu prea se mănâncă nimic până la ora 3 după amiaza, ora 15, după care se mănâncă pâine uscată, fructe uscate, ceva foarte aspru, foarte sumar. Spuneați de postul rămăsese... Și mai aveam, pe 29 august, de tăierea capului Sfântului Ioan Botezătorul.
postitor prin excelență, și data de 14 septembrie înălțarea Sfintei Cruci, tot în amintirea patimilor Mântuitorului. Cam astea 3 zile, 5 ianuarie, 29 august și 14 septembrie, miercurea și vinerea de peste an și cele 4 posturi mari, ale Paștelui, al Sfinților Apostol Petru și Pavel, al Adormirii Maicii Domnului sau al Sfintei Mării, cum se spune în popor, și al Crăciunului, al Nașterii Mântuitorului. Astea sunt zilele de post. Se mai poate întâmpla, iertați-mă, câteodată, ierarhul locului, atunci când este o calamitate, când este o încercare grea pentru comunitatea respectivă, să rânduiască zile de post suplimentare, pentru rugăciune, ca Dumnezeu să ia necazul, să ia, eu știu, ispita sau încercările care sunt asupra comunității respective. Ați spus că postul a venit odată cu omul, sigur, cu primii oameni. Dar ați răspuns și cine a stabilit să se țină post. Da. Deci spuneam că postul este stabilit de Dumnezeu, este instituit de Dumnezeu și este chiar din Rai. Spuneam că Mântuitorul însuși a ținut post, dar nu a lăsat porunca aspră să ții atâta zile și așa mai departe. La început, în biserica primară, în primele veacuri, în primele 3 veacuri, când creștinii erau asupriți, când erau omorâți, când erau batjocoriți, fiecare ținea post după cât și cum considera. Vedem de altfel creștinii noștri care citesc Patericul egiptean, adică întâmplările primilor monahi din Pustiul Sinai, vedem că fiecare ținea post după propria sa apreciere și asceză și trăire sufletească. Începând cu secolul IV, când s-a dat libertate creștinismului, biserica începe să reglementeze clar postul și atunci fiecare nu mai ține după aprecierea sa post, ci după rânduiala bisericii, după rânduiala Sfintelor Sinoade, ale canonelor bisericești, și din începând cu secolul IV devin posturile foarte clare și foarte exacte. Da, pentru că o lungă postul s-a ținut dintotdeauna, dar reglementat începe cu secolul IV. Da, aici am câteva semne de întrebare, sigur, dar sigur, da. Pentru că sunt discuții pe această temă. Dacă din momentul în care Isus bine, este înainte de Isus și după sigur Isus. Da. Dar și în Vechiul Testament se ținea post. Și în Vechiul Testament da. se ținea post. Sigur. Dar s-au stabilit tot oamenii au... Știți de ce vă spun acest lucru? Am o mulțime de întrebări așa care vin și vreau să vi le adresez. Se tot discută, sunt tot felul de rânduieli, cum se spune. Și sunt o felul de discuții. E bine să faci așa, nu e bine să faci așa. Și bineînțeles, primești tot felul de răspunsuri. Nu că a stabilit în zona cutare se face așa, în zona cutare nu se procedează așa. Tot ce v-am spus de posturi sunt universal valabile în întreaga biserică ortodoxă. Adică nu numai Biserica Ortodoxă Română, în întreaga ortodoxie. Aceste reglementări sunt valabile. Adică cele 4 posturi mari, miercurea și vinerea, și cele 3 zile de post. Acum, legat de Vechiul Testament și Noul Testament, scuzați-mă, vreau să duc sigur. Întrebarea până la capăt. E un post mai aspru al Paștelui, adică da. Nu mănânci ulei, nu consumi ulei, nu consumi eu știu, pește și așa mai departe. Sigur deloc, nu se mănâncă în anumite zile până la, nu numai într-o singură zi, mai multe zile de-a lungul celor 40 de zile de post mare, nu se mănâncă până la asfințitul soarelui. Cine... Nu. Care este diferența? De fapt, cine ține post? Eu am auzit pentru prima oară, am auzit de curând despre acest post atât de aspru. Am înțeles. Ideea este în felul următor. Revin la ideea mea să clarificăm puțin despre Vechiul Testament și Noul Testament, după care vă răspund direct la întrebare, dar se leagă una cu alta. În Vechiul Testament erau alimente curate și necurate. Erau stabilite de Dumnezeu pentru poporul evreu, în funcție de cum erau animale, cu copita despicată sau nu, și așa mai departe. Dumnezeu a rânduit asta pentru ascultarea
sau pentru cârtirea și îndrădnicirea evreilor din acea perioadă, pentru clima care era acolo și așa mai departe. Începând cu Mântuitorul, toată mâncarea este curată. Cei care sunt împotriva postului vin și spun că Mântuitorul a zis nu ceea ce bagă în gură omul este spurcat, este murdar, ci ceea ce scoate pe gură, adică că aceea vine din inima sa, din răutatea sa. Așa este. Tot ce bagă omul în gură este curat. În Noul Testament Hristos a curățit totul. Toate alimentele sunt curate. Nu mai există alimente necurate ca la evrei și alimente curate. Tot ce mâncăm este curat. Noi ținem post. Nu că nu mâncăm că e necurat. Ținem post pentru că ne abținem, culmea, de la ceva bun. Curat din punctul de vedere? Din punct de vedere al alimentelor că sunt interzise sau nu de Dumnezeu. În Vechiul Testament erau alimente interzise de Dumnezeu pentru poporul evreu și alimente care nu erau interzise. Și se numeau curate și necurate. În Noul Testament nu mai există așa ceva. Toate alimentele sunt curate prin jertfa Mântuitorului și noi ținem post ca să aducem o jertfă, să aducem o pildă să ne arătăm dragostea noastră față de Dumnezeu și apartenența noastră la Dumnezeu și ne abținem de la ceva bun, de la ceva curat, nu de la ceva necurat. Legat de postul aspru sau mai puțin aspru, într-adevăr, cel mai aspru post, de exemplu, este postul negru, cum se spune, adică nu mănânci nimic toată ziua până seara. După aceea este postul aspru, se mănâncă numai cumva mâncare care să nu fie gătită cu ulei sau un de lemn și așa mai departe. Iar postul obișnuit se mănâncă și un de lemn, sunt discuții că se poate bea vin sau nu se poate bea vin. Ideea este în felul următor. Fiecare creștin are un preot duhovnic, are un călăuzitor în viață. Și fiecare creștin, pentru că diferă de la persoană la persoană, unul este sănătos, altul e mai bolnav, unul are un serviciu foarte greu, altul îi e mai ușor. Și atunci fiecare creștin are duhovnicul său. Exagerați, părinte, îmi permit să vă spun. Și cu duhovnicul său stabilește... Toți ne botezăm, da? Nimeni... Atunci nu avem nicio alegere. Părinții noștri ne botează, da? Sigur. Discutăm despre cei care se botează. Sigur că da. Atunci nu avem opțiuni. Sigur că da. Ne botezăm. Mai târziu, când începem să gândim și putem să alegem, ne alegem calea. Și tocmai de aceea, pentru că atunci nu ne botezăm și noi voința noastră, vine nașul care mărturisește în fața lui Dumnezeu credința pe care o vom avea mai târziu și este garantul nostru. Tocmai de aceea, chiar și Mântuitorul, atunci când a fost tăiat împrejur, la 8 zile, n-a fost voia lui, era prunc atunci. Și așa era rânduiala, așa au făcut. Părinții și nașul care au botezat copilul sunt răspunzători direct față de credința care o va avea când va fi mare. Iar credința care o va avea când va fi mare va fi și călăuzită de un duhovnic. Dar conștientizează oamenii acest lucru? Le explicați atunci când vin... Noi le spunem și la botez, și la cununie, și oricând ne întâlnim cu oamenii la tot felul de servicii religioase, le precizăm lucrurile acestea și cumva le aducem la cunoștință, dar să știți că nu toți care află și pun în practică. Acum, credeți-mă, cei care țin post, adevărații creștinii practicanți, sigur au și duhovnic, pentru că să și spovedesc. Vorbeam la început de Sfintele Taine. Dumnezeu ne-a lăsat postul, care nu e o taină, este o jertfă, o lucrare, dar ne-a lăsat Sfintele Taine. Spuneam de botez, este taina prin care vii la creștini, prin care primește roadele jertfei de pe cruce și știindu-ne, cum spuneam la început, că suntem niște copii de multe ori neascultători și pe cale așa, a lăsat taina spovedaniei. De ce trebuie să spunem tot? Pentru că se spune clar, ești avertizat, tu creștin care mergi îți alegi duhovnicul. Ai și posibilitatea aceasta. Sigur că da. Și este extrem de important pentru că practic îi spui duhovnicului lucruri pe care poate nu le spui nimănui. Sigur că da. De fapt, când le spui duhovnicului, vorbești tu cu Dumnezeu prin duhovnic. Duhovnicul chiar spune, eu sunt numai un martor care îi mărturisește înaintea lui. Ca înaintea lui Dumnezeu este judecata aceea, cea cu iertare. Și spuneam că a lăsat Dumnezeu, a lăsat spovedania, a dat puterea aceasta preotului, ca preotul prin păcatele care le-ai spus să ți le ierte. Spune Mântuitorul la Ioan 20:22, când suflă peste apostoli și mai departe, prin punerea mâinilor episcopi, preoți, până la sfârșitul veacului, spune că luați Duh Sfânt, voi,
apostolii, episcopii, preoții, luați Duh Sfânt, cărora veți ierta voi păcatele, iertate vor fi și în ceruri. Vă dați seama ce putere mare. Și cărora le veți ține, ținute vor fi și în ceruri. De aceea faceți psihoterapie, de fapt. E mai mult decât atâta, că este lucrarea cu Harul lui Dumnezeu. Psihoterapia se bazează decât pe puterile omului și vindecarea omului de către om. Aici, în biserică, este vorba de Harul lui Dumnezeu. Este o lucrare peste noi. Că vorbeam de post și de spovedanie, pentru că spovedania, prin excelență, este potrivită mai bine ca niciodată în post. Preotul primește la hirotonie, primește puterea aceasta de la Duhul Sfânt să ierte păcatele. Eu pot să iert păcatele celor care se spovedesc. Prin mâna asta păcătoasă a mea, când fac cruce peste capul celui care a mărturisit păcatele cu voce acolo, Dumnezeu le șterge cu buretele. Este o taină uluitoare. Și eu pot să nu mă mântuiesc. Eu pot să, prin păcatele mele, prin patimile mele, prin răutățile mele, prin neatenția mea față de împărăția lui Dumnezeu și față de Dumnezeu, sau nerecunoștința mea, pot să ajung în iad, pot să mă osândesc. Dar eu, prin mâna mea păcătoasă și prin harul care mi s-a dat ca preot, îi mântuiesc pe ceilalți. Și atunci omul, creștinul care se spovedește, creștinul care ține post, este cumva pe calea mântuirii. Iar spuneam că cel care ține post, sigur se și spovedește. Sigur are un duhovnic care îl îndrumă. Aici e bine, aici nu e bine. De exemplu, am cazuri atunci când vine, și toți preoții, atunci când vine cineva să se spovedească, îți dai seama că trebuie să țină post, dar îți dai seama în același timp că e foarte bolnav și cu trupul nu poate să țină post și atunci nu poți să-l pui să țină post decât un pic poate el să țină. Asta vreau să vă întreb, Părinte Peptușel. Ce le spuneți oamenilor atunci când vă spun, știți, eu aș vrea să țin post, dar nu pot. În funcție Ce fac? E postul, neținerea postului un păcat? Omul vrea, dar trebuie să mănânce, eu știu, alimente interzise. În funcție de boala pe care o are cel care vine, poate să mănânce anumite alimente chiar și în post. Pentru că, după cum spuneam mai devreme, postul nu stă numai în acele alimente de care vorbim, ci el se referă și la alte lucruri. Spre exemplu, în post trebuie să ne abținem și de la muzică, și de la relații conjugale, și de la alte lucruri care ne aduc bucurie, și bucurie normală, adică nu o bucurie neapărat păcătoasă. Dar la televizor ne putem uita? Ar fi bine eventual să evităm chiar și privitul la televizor. Acum dar iertați pe cei care se uită acum la televizor, da? Contează la ce se uită și la televizor. Pentru că sunt emisiuni care zidesc, care ajută, sunt emisiuni care sfărâmă, care aduc un duh prea lumesc în sufletul omului, încât distruge lucrarea postului. Postul, dacă am spus că este o lucrare, el trebuie să zidească inima, trebuie să aducă prezența lui Dumnezeu în inimă. Ori dacă noi aducem lucruri care sunt potrivnice, chiar dacă nu sunt rele prin ele însele, dar distrug de acolo duhul acela care ar trebui să se zidească, este cumva împotriva postului. De aceea, dacă nu poate cineva să țină post de mâncare și trebuie neapărat să mănânce anumite alimente, pentru că așa îi prezice doctorul, așa îi prescrie doctorul, trebuie să... Sigur, ținem cont de lucrul să ținem cont de lucrul acesta. Un om care are diabet, exact, nu o să poată să țină post niciodată. Cumva, chiar dacă nu respectă postul de alimente, poate să țină un post care să aducă bucuria lui Dumnezeu în suflet. De fapt, ce înseamnă postul? Pentru că noi am vorbit până acum, am atins un pic și alte laturi ale postului, dar postul nu înseamnă numai alimentele. Dacă eu țin post, să zicem, reușesc cele 40 de zile să mă abțin și chiar să țin un post... Este minunat, dar nu e suficient. Dar nu este suficient. Am gânduri rele, eu știu, merg la serviciu și mă supăr cu cineva și îmi trec numai gânduri, aș vrea să îi se întâmple ceva rău sau înjur. Sau fac tot felul de lucruri care... Ce lucruri contravin? Ce fapte? Ce cuvinte? Un părinte spunea foarte frumos, postiți... Chiar și uitatul urât, nu? Sigur că da. O problemă. Pentru că e din invidie, din răutate. Un părinte spunea foarte frumos, postiți de bucate ca să postiți de păcate. Și atunci ajungem la titlul emisiunii. Postiți de bucate ca să postiți de păcate. Spuneam că postul are două aspecte, trupesc,
și sufletesc. Postim de mâncare, dar, spunea Mântuitorul, postul și rugăciunea, două aripi, parte trupească și sufletească. Nu numai postim de alimente, dar încercăm atunci să postim și de patimi, să postim și de poftele trupești, să postim și de răutăți, și de invidie, și de ceartă, să încercăm cumva să disciplinăm trupul, să disciplinăm sufletul, cumva să fie o înălțare, o creștere duhovnicească. Postul te subțiază într-un fel sau altul, simbolic vorbind, te apropie mai mult de Dumnezeu, te deschide mai mult către Dumnezeu. Și diavolul știe lucrul ăsta și veți vedea că în post, atunci când începi să ții post, apar mult mai multe încercări, mult mai multe ocazii de a te certa cu vecinii, cu colegii, cu cei apropiați. Mai mari, de exemplu, în privința mâncării, să discutăm despre mâncare. Parcă atunci îți vine să mănânci. Sigur. Am discutat cu multe cunoștințe. Tocmai asta e jertfa. Și în zilele de miercuri și vineri, parcă atunci îți vine să mănânci și carne. Pentru că diavolul știe că tu faci un efort, știe că faci o jertfă și vrea să ți-o dărâme, vrea să ți-o strice. Și să vedeți ce frumos lucrează. Spune în popor, zice că acum dacă te-ai atins de mâncare de dulce, că nu ți-ai dat seama, nu mai ține post. Și vedeți, deja s-a stricat toată lucrarea. E pervers rău de tot diavolul ăsta. Nu, bineînțeles. Apropo de frumos, că ați spus că lucrează frumos. Bineînțeles. Ai stricat postul, că n-ai știut, că ai uitat. Te oprești, ți-ai adus aminte, te oprești și continui postul mai departe. Și Dumnezeu îți ia în calcul ceea ce cu voia ta ții. N-ai știut, n-ai știut. Dacă ți-ai adus aminte, da. Știți că discutam noi înainte de ieri, discutam și vă împărtășeam cumva din trăirile mele, din experiența mea și, bine, poate că și datorită vârstei, dar și eu sunt om, sunt supusă greșelilor, și noi toți, păcatelor, și noi toți. De aceea și noi ca preoți ne spovedim. Aveți și noastră bineînțeles, bineînțeles. Și postul este pentru păcătoși și biserica este pentru păcătoși. Număr până la 10. Înainte de a reacționa, încerc să număr măcar până la 10 și parcă toată pornirea aia de eu știu, de ură, de invidie, de să spun ceva rău atunci, se mai atenuează. Să nu sau se mai spune noaptea e un sfetnic bun. Sigur se întâmplă astăzi multe lucruri rele, a doua zi parcă... Dar totul este să pui capul liniștit pe pernă, că în ziua aia să faci așa un bilanț al zilei. Sigur. Ați văzut în lumea noastră, când cineva vrea să te păcălească, să te înșele, te ia repede. Hai, acum. Să n-a pus să gândești, să n-a pus să te limpezezi, să te cristalizezi cumva. Cam așa face și diavolul. Acum, repede. Acum, cum ziceați dumneavoastră, dacă stai un pic, temporizezi un pic ispita, temporizezi un pic tentația aceea, vei vedea că lucrurile încearcă. De multe ori nu ne ies nici nouă. Ați văzut în trafic, o șicanare în trafic sau ceva, ești nervos pe moment, îți pare rău după aceea. Îți dai seama că dacă ai temporiza momentul ăla, dacă n-ai răspunde la provocare, dacă n-ai răspunde la impuls, imediat ți-ai reveni. Asta lucrează diavolul, asta știe. Diavolul este urător de oameni, este invidios pentru că omul are șansa să se mântuiască, el nu are șansa să se mântuiască. Și de aceea, spuneam, miercurea și vinerea e mult mai dulce carnea decât de fel, în post e mult mai bine sau mult mai propice, așa, parcă guști mai din plin, așa, dacă ai face o anumită poftă sau așa mai departe. Pentru că diavolul lucrează. Dar Mântuitorul spune, îndrăzniți, eu am biruit lumea. Îndrăzniți și să avem răbdare. Și postul, alături de rugăciune, alături de fapte bune, schimbă pe om. Omul care ține 40 de zile de post, în postul ăsta aspru, așa cum a ținut Mântuitorul, sau în cinstea postului ținut de Mântuitorul, veți vedea după 40 de zile, este alt om. Este alt om. Primește sărbătoarea învierii cu o în altă sferă, în alt raport sufletesc, altă deschidere față de Dumnezeu, față de semeni, altă răbdare. Adevărat, puteți să-mi spuneți acum că mulți zic, uite, se duce la biserică și tot rău este, sau ține post și tot rău este. Eu v-aș spune altfel, ce ar fi dacă nu s-ar duce la biserică, ce ar fi dacă n-ar ține post,
cât de cât îl temporizează, îl ține cumva pe loc și Dumnezeu are răbdare cu el cum avem noi răbdare cu copiii noștri, să crească, să se dumirească, așa are Dumnezeu de multă răbdare cu noi. Ne rabdă încet până când scăpăm de patim și de răutăți. Eu am constatat că oamenii care merg la biserică parcă sunt un pic mai buni, mai înțelegători. Și am observat că, știți, de obicei spune, babele se duc la moșii și babele se duc la biserică. Faci contrazice, se duc foarte mulți tineri la biserică. Și într-un fel, foarte mulți tineri așa este, oamenii mai în vârstă. Dar am observat că foarte mulți tineri au început să vină la biserică. Vin părinți tineri cu micuții lor sigur. Să se împărtășească, să se miruiască. Se întâmplă un fenomen invers. Acum 50 de ani, copiii au plecat de la sate, au venit în orașele care se construia industria, au venit în fabrici și uzine, s-au rupt cumva de biserica satului, s-au rupt cumva de tradiții, de posturi, de obiceiurile creștine și cumva au devenit atei prin propaganda comunistă care a fost și așa mai departe. Acum, după Revoluție, părinții au rămas cumva în stand-by, am putea spune, au rămas cumva într-o așteptare din aceasta duhovnicească. Nu fac mai nimic pentru sufletul lor. Dar, în schimb, copiii și nepoții se duc la școală, învață religia la școală, încep să se ducă la biserică și îi trag pe părinți și pe bunici de mână. Acum s-au întors cumva lucrurile. Dacă înainte părinții și bunicii învățau pe copii să vină la biserică, acum copiii și nepoții învață pe părinți și pe bunici să vină la biserică. Îi vedem pe bunici, venim pentru prima dată lângă copil, că nu poate lăsa singur. Spunea ceva foarte frumos, că au ajuns copiii să-i nască pe părinți duhovnicește. Sigur. Dumneavoastră sunteți la Biserica Sfântul Nicolae Coastă. Sunteți un preot foarte tânăr. Dar aveți copii, știți cum se lucrează cu copiii. E mai greu să lucrezi cu copii sau cu... Aveți 4 copii, nu? Sau al 4-lea este pe drum. E mai greu să lucrezi cu copilașii sau cu oamenii? Lucrarea se aseamănă foarte, foarte mult. Este vorba tot de un raport de paternitate, cumva, față de unii trupească, față de alții spirituală. Dar se aseamănă foarte, foarte mult. Contează cât de mult suflet punem în fiecare caz, contează ce mijloc de înțelepciune avem, de unde primim înțelepciunea pentru a reuși să creștem, fie trupește, fie duhovnicește, pe fiii noștri, practic. Și chiar dacă pare greu, chiar dacă sunt multe dificultăți, Dumnezeu dă atâtea bucurii pe parcurs, încât toate par foarte ușoare. Toate greutățile devin așa prea mărunte pentru a ne sta în cale. Și oricum se lucrează mai ușor cu copiii decât oamenii în vârstă. Deja oamenii în vârstă au trecut prin comunism, au gustat din el, cumva de multe ori comunismul și-a pus amprenta asupra tabieturilor lor, pe când copiii sunt ca și lutul acela crud, se poate modela. Ca plastilina, se modelează frumos și având sufletul curat, primesc cuvântul lui Dumnezeu mult mai repede. Câtă putere trebuie să aveți noastră? Ce psihic? Cum sunteți noastră construiți să-i spovediți pe oameni? E corect? Am spus corect? Să-i spovediți? Sigur că da. Și să-i ascultați. Să le spuneți, pentru că, așa cum spunea și spovedania asta, are un rost al ei. Nu trebuie făcută oricum. Și să vă încărcați de cu toate aceste probleme și să găsiți, ascultându-i, fie și câteva minute, să găsiți cel mai bun sfat, pentru că nu numai îi ascultați, ci iată că am deviat un pic de la subiect, dar eu cred că au toate legătură. Noi suntem oameni obișnuiți. Suntem oameni obișnuiți, numai singura diferență este că prin hirotonie am primit harul lui Dumnezeu să facem aceste sfinte taine, să le dăm oamenilor tainele lui Dumnezeu, ca să se mântuiască, harul lui Dumnezeu. Și la spovedanie să știți că noi suntem oameni și noi obosim și noi avem grijile noastre și așa mai departe. Dar la spovedanie mai lucrează și Duhul Sfânt. Sunt lucruri pe care ți le descoperă atunci Dumnezeu pentru un sfat bun, pentru, eu știu, pentru o metodă bună pentru om, pentru că
Nu este o rețetă cumva universal valabilă, un cod de proceduri după care să te ghidezi. Diferă fiecare suflet, diferă fiecare om. La fiecare om trebuie să te raportezi la starea lui și la puterea lui. Și poate să fie un paradox, dar de multe ori păcatele care se mărturisesc la spovedanie nu numai că nu ne încarcă negativ, ci dacă le primim cumva cu rugăciune și prin harul lui Dumnezeu, ni se adaugă har, ni se adaugă o stare pozitivă cumva. Sunteți doctor de suflete, nu? Putem spune de lucrul spirit, ăsta. de suflete, de putem spune minte. lucrul ăsta. Dar, ca și preoții, este și un dar. Vom fi întrebați. Vom fi întrebați la judecată ca preoți, vom fi întrebați de toate sufletele acestea. Sunt sufletele care ni s-au dat nouă spre păstorire, sunt sufletele care ni s-au dat nouă îngrijire și vom fi întrebați cât ne-am ostenit pentru ele, cât am avut răbdare, cât ne-am aplecat asupra suferințelor fiecăruia și poate de multe ori ne teamă și nouă de ce răspuns vom da la judecată. Vom continua discuția după câteva minute de publicitate. Îi rog pe colegii mei să ne dea publicitatea și vom reveni în studioul OLT TV. Am revenit în studioul OLT TV, în direct în această seară, emisiunea Perfectul Simplu. În fața dumneavoastră se află Părintele Ioan Rădoi, protopop, aici la Slatina, și Părintele Bogdan Peptușel, de la parohia Sfântul Nicolae Coastă. Nu mai avem foarte mult până la sfârșitul emisiunii. Aș vrea să vă întreb, Părinte Peptușel, dacă nu postim, ne putem spovedi, ne putem împărtăși, putem merge la biserică? În ceea ce privește spovedania, nu există niciun fel de regulă, niciun fel de restricție în privința ei. Ne putem spovedi oricând, chiar dacă nu am postit, chiar dacă nu ne-am rugat, chiar dacă nu am mers la duminica la liturghie. În schimb, Sfânta Împărtășanie necesită o pregătire. Necesită o pregătire pentru că este o împreună lucrarea noastră cu Hristos spre desăvârșire. Și nu poate să o primească oricine dacă n-a ajuns la un oarecare nivel duhovnicesc. Dacă n-a ajuns să fie conștient ceea ce face acolo și să știe cum să lucreze cu Sfânta Împărtășanie pentru a nu fi spre o sândă, cum spun părinții, ci spre a-i folosi către viața veșnică. Spovedania se poate face, în schimb, oricum, pentru că spovedania este taina terapiei, cumva, taina vindecării noastre, a curăției, întoarcerea noastră la Hristos, și atunci ne este de folos, chiar dacă nu ținem post, să mergem, să ne spovedim, pentru că de acolo poate să înceapă postul nostru. Adică nu ne putem împărtăși dacă nu am ținut post. Da. Sunt lucruri diferite, adică când ai căzut în noroi, când ai căzut în păcate, oricând te poți ridica și poți să te speli, dar ca să-L primești pe Hristos în trupul tău, trebuie să fii oarecum pregătit, să ai haine de nuntă, să fii curat cumva. Nu poți oricum. Și atunci, la spovedit oricând, oricine e binevenit, pe când pentru împărtășit în funcție cu duhovnicul, după o anumită perioadă de curățire, poate să nu țină post dacă e bolnav sau dacă e copil sau dacă e femeie gravidă, se poate împărtăși, sigur. Primește dezlegarea atunci, sigur dar că trebuie da. să spună, de la caz la caz diferă. De la caz la caz, trebuie să vă spună tot, nu? Sigur că da. De fapt, nu ne spun nouă, eu nu plec cu păcatele celui care s-a spovedit acasă. Păcatele să șterg, tainele lui, sigur cu tainele lui, cu secretele lui. Sigur că da. Pentru că, de ce, aș vrea totuși să, foarte pe scurt, să atingem și această problemă. Sunt persoane care spun, cum te duci acolo și îi spui preotului tot ce ai tu pe suflet, tot ce ai, de fapt, nu neapărat ce ai pe suflet, cât ce ai făcut. Și zice, și la urma urmei, care sunt păcatele? Care sunt păcatele? Păi, în primul rând, am putea defini păcatul ca orice lucru care îl încalci, deci încălcarea voii lui Dumnezeu cu voia ta. Adică lucruri de care, în primul rând, ești conștient și cu vrerea ta, cu voința ta, încalci voia lui Dumnezeu. Este vorba despre cele 10 porunci? Nu numai. Nu numai, pentru că Mântuitorul a venit mai departe și a adus porunca iubirii, a adus porunca dragostei, spune de a-și avea credință să muți și munții, spune Sfântul Apostol, și dragoste nu am, nimic nu sunt. Și atunci tot ce ne desparte de Dumnezeu, tot ce e rău, acelea trebuie spovedit. De ce îl spovedim? Odată ca să ne curățim de păcat, să scăpăm, curățim sufletul, și a doua oară ca să încercăm încet să nu mai ajungem la păcatul ăla.
Cum să vă spun, dacă avem o cămașă, cât ai vrea să o ții curată? Să nu o atingi, să nu se murdărească. După o săptămână, cred că zic mult, cu poluarea de afară, cu, eu știu, praful și așa mai departe. După o săptămână e neagră. Te duci și o duci în mașina de spălat și o speli cu dero. Sufletul. Cât ai vrea să-l păstrezi curat, să nu, nici cel mai mic gând, nici cea mai mică răutate. Te trezești că după o perioadă de timp tot se pătează, tot se întinează. Și atunci nu poți să-l bagi la mașina de spălat, sufletul. Îl duci la mașina de spălat de păcate, adică la spovedanie, în fața preotului, la taina spovedanie. Și scapi de ele. Se spală sufletul ca și cămașa, mergi mai departe în viață, încerci să fii mai atent, să se murdărească cât mai puțin, iar ajungi la spovedanie și așa până la sfârșitul vieții. Nu se poate fără spovedanie. Sfântul Ioan Gură de Aur spunea așa, acum 1600 de ani, 1600 și de ani, acum mai bine de 16 veacuri, spunea, dacă mă întâlnesc pe stradă cu un preot, auziți, beat, căzut în șanț, și cu un înger, mă duc întâi și sărut mâna preotului și după aceea iau binecuvântare de la înger. Și îl întreabă ucenicii, Sfinte Ioane, dar de ce așa? Pentru că îngerul, cât ar fi el de sfânt, nu mă poate mântui, nu mă poate ierta păcatele, că nu spovedește. Preotul, cât de păcătos ar fi el, prin mâna lui îmi iartă mie păcatele. Cu puterea care a dat-o Dumnezeu, îmi iartă mie păcatele. Și mă pot mântui prin el, chiar dacă el e nevrednic. Și vedeți, omul atunci trebuie să vină la spovedanie. Fără spovedanie nu se poate. Și ca să vină la spovedanie, trebuie să vină la Sfânta Liturghie. Și dacă vine la Sfânta Liturghie, atunci încet, încet o să înceapă să țină și post. Dar toate încet, încet. Important e să vină la liturghie, să vină la preot și să vină la spovedanie. Și slavă Domnului, are de unde să aleagă. Cel puțin în orașe unde sunt multe biserici, poate îi place mai bine într-o parte, poate mai liniște în altă parte. Deci scuze n-ar prea putea găsi. Aici nu este o problemă, nu este o restricție ca la, eu știu... Și nici acolo nu este. Mă gândeam la medicii de familie, dar nu mai este nici acolo o restricție. Poți să te duci... Nu, acum este o restricție cu clasa pregătitoare. Că trebuie să e un soft care îți îndreaptă copilul dacă vrei să-l duci la altă școală decât cea de care aparții. În sfârșit, sunt restricții peste tot. Nu este... La noi nu. Din punctul de vedere, fiecare se spovedește la orice preot ortodox care a primit harul. Poți să te duci oriunde, nu este absolut nicio problemă. Da? Să fie biserică ortodoxă. Cine a mâncat lăcuste? Exemplul nostru cel mai mare postitor, după Mântuitorul, Sfântul Ioan Botezătorul. Lăcustele sunt de post? În primul rând. Și aici, ca să nu vă mai întreb, pentru că am păcatul ăsta să întrerup. Sigur că da, sigur că da. Lui Caragiale, întrerupe sau nu întrerupeți, domnilor, depinde care este interesul vorbitorului. Și vă mai întreb, mierea este de post? Sigur. Și lăcustele sunt de post. Păi și laptele de ce nu? Și laptele Poate nu ne explicați, pentru că lapte, mierea, da? Sigur că da. Păi putem să spunem așa că Sfinții Părinți, prin experiența lor, prin trăirea lor, prin înduhovnicirea lor, ne-au dat exemple de viață și au considerat așa că ce ține de origine animală, lapte, brânză, ouă, carne, derivate din lucrurile acestea, cam în general tot ce au proteină animală, cam sunt de dulce, sunt produse de dulce, care nu se mănâncă în post, nu se consumă în post. În schimb, mierea, chiar dacă e făcută de albine, eu știu, fructele de mare, insectele, sunt în multe regiuni, se mănâncă insecte, cel puțin chinezii, da. Fructele de mare se pot mânca, dar peștele este de dulce? Da, cumva în perioada noastră contemporană se face distinție mai mult prin animale vertebrate care sunt de dulce și animale nevertebrate, regnul animal nevertebrat care sunt de post. Și atunci și fructele de mare și insectele, lăcustele sunt de post. Iar mierea, vă dați seama... De precizat în cazul ăsta că albina este o insectă nu oarecare, ci una care este o pildă pentru noi, pentru creștini, nu numai pentru hărnicia ei și alte lucruri frumoase, cât și pentru faptul că ea știe să aleagă ceea ce este frumos. Ea merge și alege dintr-un câmp unde este numai gunoi și câteva flori, se duce la floare și alege numai nectarul florii. Lucru pe care musca nu-l face. Musca, antiteză, oricât ar fi câmpul de înflorit, tot la lucrurile murdare trage. Ca și oameni, ați văzut că în viață sunt oameni care, oricât ar fi lucrurile de frumoase, aleg tot părțile negative, tot defectele le văd.
Și da? invers. Și alții care sunt ca albinele, nu? Și atunci și noi mierea e de post. de la animale, nu? Sigur că da. De Exact. multe ori, din păcate, omul a căzut atât de mult prin neascultare, prin încălcarea postului din rai, a căzut atât de mult încât este cu mult sub animale. De exemplu, animalul nu-și ucide pruncul, pe când omul și-l ucide în pântec. Deci, un exemplu poate cel mai dur, poate cel mai stringent al zilelor noastre. Vorbim aici de mari păcate. Ce păcate sunt de neiertat? Cele nespovedite sunt de neiertat, în primul rând. Cele pentru care nu se mai întoarce om, prin care nu se mai întoarce, adică păcatul sinuciderii, pentru că nu se mai poate face pocăință, păcatul ereziei până la moarte, când trăiește într-o învățătură greșită până la moarte, fără să vrea să se întoarcă, pentru că este o mândrie continuă și apucă cumva să se mărturisească, să scape de ea, să se pocăiască pentru ea. Nu mai primește doctor. Păcatele pentru care omul nu se întoarce la Hristos sunt păcate împotriva Duhului Sfânt și nu se iartă. Aici v-aș contrazice, dar cu altă ocazie. Sigur, Nu vreau sigur, în această sigur, seară sigur, să ridicăm tema emisiunii. Gândiți-vă de Sfântul Apostol Iuda, unul din cei 12 Sfinți Apostoli. L-a trădat pe Mântuitorul. Dacă venea și cerea iertare, asta ar fi însemnat spovedanie atunci. Doamne, iartă, m-am greșit, ca Petru, care s-a lepădat de 3 ori. Iartă, m-am greșit. Primește-mă iar ca pe fiul tău. Îl primea. Dar în loc să ceară iertare la Mântuitorul, a preferat să ducă să spânzure. Și atunci n-au mai fost iertare. Și totuși mă incita să vă întreb dacă cineva care a comis un mare păcat vine și vă spune primește iertare de păcatul acela prin spovedanie. Nu este găsit de oamenii legii. Ce faceți? Vă duceți și nu este treaba noastră să anunțăm, pentru că la spovedanie se păstrează secretul spovedaniei. Și un om care săvârșește un păcat mare și vine la spovedanie, treaba mea ca și duhovnic este să-l ajut ca din căderea duhovnicească la care a ajuns, că nu orice om face crimă, trebuie să fii destul de căzut, destul de departe de Hristos ca să ai sângele atât de rece încât să faci o crimă. Trebuie să ajutat ca încet încet să apropie de Hristos, pentru ca să se vindece lăuntrul sau să ajungă să primească nu numai o iertare în taina spovedaniei, ci să scape de toate păcatele care le-au făcut să ajungă până acolo. Și aș îndrăzni să zic, chiar dacă poate supăr pe cineva care a trecut prin această traumă, prin această grozăvie a vieții, dacă un criminal ajunge să-i pară rău de păcatele care le-a făcut, să-și ceară iertare de la Dumnezeu, să se spovedească, să-și mărturisească la preu păcatele, eu cred că cel care a fost omorât cu atât mai mult va primi de la Dumnezeu iertare, pentru că el s-a adus ca o jertfă, cum s-a adus Mântuitorul pentru noi, ca celălalt să se întoarcă ca și tâlharul de pe cruce, că și tâlharul a fost criminal. Și atunci se mântuiesc amândoi, asta e o bucurie în ceruri. Și în privința asta aș vrea să mai adaug ceva, că potrivit cumva proniei lui Dumnezeu, voinței lui Dumnezeu, omul poate să nedreptățească, dar nedreptățit nu rămâne nimeni. Amintiți-vă de cei 14.000 de pruși care au fost uciși de Irod. Ce crimă a comis? 14.000 de copii. Și cu toate astea, copiii ăștia sunt trecuți ca și mucenici în calendar. Au pierdut o viață care vedem cum este, plină de greutăți, de necazuri, de lucruri care nu sunt tot timpul frumoase, dar au câștigat împărăția lui Dumnezeu cea veșnică. Ori putem să plângem mai degrabă pe Irod decât pe copiii care au fost uciși de Irod. Sigur. Pentru că el pur și simplu a trăit într-un chin. Din momentul ăla și a murit nepocăit și acum lucrul ne face să tragem concluzia că în veșnicie este nefericit. Și ca să revenim la post, postul, să știți că de multe ori ne ferește de aceste rătăciri, de aceste ieșiri, de aceste greșeli și deraieri ale vieții noastre. Prin post, așa cum îl ținem, mai mult sau mai puțin duhovnicesc, cu mai multă sau mai puțină grijă de suflet, jertfa aia pe care o aduci, faptul că te abții de la ceva pentru Dumnezeu, nu rămâne nerecompensată, nu rămâne nerăsplătită de Dumnezeu.
și nu știi când în viața ta, când Dumnezeu te ocrotește și te apără să nu cazi în păcate mari, să nu cazi în patii mari sau să ieși din ele mai repede. Deci postul aduce multă ușurare sufletului și este o treaptă către Împărăția lui Dumnezeu. Dar parcă totul vine de la sine. Dacă poți să ții post, fie și măcar o zi, parcă poți să ții și în altă zi, după aceea parcă poți să ții și un post de o săptămână, nu? Parcă cel mai scurt este de o săptămână. Cel mai scurt e de o zi. O miercure sau vinere. După o zi. Ar fi postul Sfinților Apostoli Petru și Pavel, care are o dată variabilă. Are o dată variabilă și poate să fie și de 3 zile. Pe 29 pe 29 iunie, se termine. În sărbătoarea Sfinților. Poți să ții și postul care este mai lung, dar ceva mai ușor, al Crăciunului, pentru că sunt mai multe dezlegări la sigur. E un post al bucuriei, al bucuriei duhovnicești pentru nașterea Mântuitorului. Și atunci parcă totul vine de la sine. Sigur. Și nu numai postul de alimente, ci și toate celelalte lucruri care întregesc această... Dar tot așa recomandăm oamenii să aibă duhovnic. Vă rog, cuvânt de final, ce sfat le dați celor care ne privesc, pentru că suntem chiar pe finalul emisiunii și aș vrea să încheiem. Ar fi foarte important pentru noi ca să nu pierdem ocazia acestui post și prin el să încercăm să îl înviem pe Hristos în inima noastră, să ajungem să trăim cu adevărat duhovnicește. Să nu ne mulțumim mai la o lucrare exterioară, ci să căutăm ca prin lucrarea aceasta să redevenim purtători de Hristos, așa cum trebuia să fim de la botez, dar din păcate am pierdut acest dar. Să renunțăm la orice poftă, la orice lucru care ne vatămă sufletul, care ne depărtează de Hristos pentru a reuși să fim în El și El într noi. Vă mulțumim și noi pentru ocazia aceasta care ne-ați dat-o ca prin intermediul televiziunii să vorbim cât mai multor credincioși, cât mai multor oameni, cât mai multor suflete. Să știți că ne bucurăm, și în județ, nu numai în Slatina. Ne bucurăm foarte mult pentru lucrul acesta și sperăm ca oamenii să se îndrepte către Sfânta Liturghie, să se îndrepte către preot, să-și caute duhovnici, să se mărturisească și încet o să vină și postul, încet o să vină toate. Dar asta e calea pe care trebuie să mergem. Și eu vă mulțumesc, vă doresc multă sănătate, în primul rând, și mulțumim putere. Frumos. Și am putea să spunem post ușor. Dumneavoastră și telespectatorilor noștri. Și dumneavoastră, oameni buni, vă mulțumesc pentru că ne-ați urmărit în această seară. Vă dau o întâlnire miercurea viitoare la Perfectul Simplu, ora 8:20, ca de obicei.